să facem filmarea cu mașinile care se deschide toate ușile în sus. O să fie foarte fain pentru băieții chimetași. O prietenă de-a mea se uită pe Brawl Stars ăla urât. Salut! Să-mi dați măcar 1000 de like-uri pentru această filmare. Uitați acolo, mașină de mașină. Mă râta mult. Ei! Bă! Uitați acolo, merem cu mașină. Mașină de mașină. Stai să vedeți cum e înăuntru. Uitați acolo cum e înăuntru. Zic că nu se sta pauza ok și că nu lipsește cu sta pauza ok. Să merge din atâtea măsuri. Culmea să nu merge, dar e sigur. Deja nu mai pot să mă... Merem cu mașina, merem cu Loganul, merem cu Vilanu. Nu o să mai mă uit nici... Uite, ce mașină faină e aia, trebuia să fie a mea. Hei, mă prinde poliția cu Maria! Bă, nu trebuia să fiu luat de aici jos. Am câștigat! Am câștigat! Am câștigat! Am câștigat! Tot pe sus. Și am